Dragii mei pești, bine ați venit la etalarea voastră în sfârșit, etalarea bonus pentru luna august, etalarea cu mesaje de la cărțile Oracol, 5 seturi de cărți de Oracol, așa cum făceam înainte, și câte 3 cărți din fiecare set, să vedem ce alte mesaje mai avem pentru voi. Hai să vedem, nu mai pierdem timpul, țineți cont că aceste mesaje nu au cum să fie valabile toate pentru o singură persoană. Pot fi mesaje mixte, alambicate, ciudate, încercați să le selectați dacă rezonează vreunul dintre ele cu ceva ce se întâmplă în viața voastră. Aia e, faceți ceva cu ele. Ia uite ce s-a întors aici. Acest lucru nu e pentru tine, s-a întors în mijlocul cărților, așa că luăm această carte, nu știu la ce se referă. Nu știu dacă acest microfon o să îmi dea probleme, nu cred, sper să se audă bine. Și hai să vedem. Bucură-te, ți se spune, și reconsideră. Ok, la capătul cărților avem coerență. Pentru unii dintre voi, mesajele tind să ne spună că ai nevoie să fii foarte coerent în această perioadă, pentru că ești cumva între două lumi, îmi vine să zic. Alergi după ceva ce nu-ți face bine sau poate nu este bun pentru tine și deocamdată nu-ți dai seama că acel lucru nu este benefic pentru tine și alergi către asta și ești între două lumi, în lumea alergatului după ceva ce nu e bun pentru tine și în lumea în care încerci să te bucuri sau ar trebui să te bucuri un pic mai mult de viață și să nu mai alergi, da? Să te bucuri de ceea ce faci, de ceea ce simți, de ceea ce îți dorești și să nu mai alergi doar după lucruri imposibile de atins cumva sau persoane pe care vezi că nu le prinzi din urmă. Încearcă să fii foarte coerent cu ceea ce îți dorești. Încearcă să reconsideri ce crezi tu că este, despre ce este vorba în această viață. Este despre a alerga după ceea ce fuge de tine sau de a te bucura de proces. Ok, tu poți să fugi după ceva sau să, nu neapărat să fugi sau să alergi, dar să ai o dorință, să-ți dorești ceva ce știi că nu e bun pentru tine sau să faci ceva ce nu e bun pentru tine și aici e vorba despre, mesajele spun, bucură-te de proces ca să vezi, da? Să vezi unde te duce această dorință de vreau aia, vreau aia, vreau aia sau vreau acea persoană. Fă-o, nicio problemă, dar în momentul în care vezi ce rezultate obții, încearcă să regândești, da? Ca GPS-ul, recalculează un pic ca să poți devii coerent cu ce e bun pentru tine sau să te întrebi de ce oare nu doresc acel lucru sau situație, experiență, persoană. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. 10 de spade. Oamenii răniți rănesc alți oameni. E ca și cum acest lucru nu e pentru tine, dragă pește. Pentru unii dintre voi, posibil că ceea ce vă doriți este să vă răzbunați pe cineva care v-a făcut rău. Și aici se spune nu, așa nu, așa nu. Ok, te-a rănit, te-a trădat, te-a făcut să te simți oribil cineva. Ca și cum se spune, las-o așa, nu te transforma tu în același monstru. Da? Nu. Puteți ajunge, unii dintre voi puteți ajunge să cădeți în această plasă care, subconștientă, care vă spune plătește cu aceeași monedă acestei persoane. Da, nu știu ce să zic, dragii mei, ce avem aici? Luna. Este esențial pentru tine să-ți acorzi timp pentru o autoreflecție profundă. Da. Gândește-te bine înainte să îți dorești să te răzbuni pe cineva sau să îți dorești să trădezi pe cineva. Dar acum, dragii mei, ce să zic? Aici, bineînțeles că niciun pește nu e ca celălalt, dar avem
mesaje care pot să ne spună că din atâta dorință de fructul interzis, da? Doresc ceea ce nu reușesc să ating, îmi doresc atât de mult, vreau să adulmec tot acel fruct interzis și ți se spune să reconsideri, pentru că e posibil ca unii dintre voi să deveniți trădători în această perioadă și să răniți pe cineva. Făți, nu că făți, este esențial să-ți acorzi timp, spune acest mesaj al lunii, pentru a autoreflecta profund. De ce simți această nebună, această atracție nebună către acest fruct interzis care nu e pentru tine, Doamne, ți se spune foarte clar aici în primul mesaj. Acum, atenție că nu e vorba despre a înșela neapărat sau despre, despre partea emoțională, poate fi vorba despre partea financiară. Fac ceva ce nu trebuie făcut. Nu știu ce să zic. 4 de monede, răsfață-te cu ceva strălucitor din când în când. E un mesaj care poate, dacă aici e vorba despre acel fruct interzis după care alergați unii dintre voi și vi se spune să autoreflectați, să reconsiderați și așa mai departe, pentru că puteți să răniți oameni în jurul vostru, ca monedă de schimb, da, ar putea să fie acest mesaj și să zică: dă-ți ție un capriciu, răsfață-te cu ceva wow din când în când, ca să nu mai ai nevoie din astea interzise. Nu știu de ce consider că pentru unii dintre voi există această variantă. Dacă e vorba despre o răzbunare, nu e pentru tine. Fă-ți o autoreflecție profundă și vezi de ce simți această nevoie de răzbunare. Învață să treci peste nevoia asta și bucură-te de viață. Făcând lucruri frumoase pentru tine, răsfățându-te pe tine, pur și simplu. Fii foarte coerent, în această perioadă vi se cere coerență. La capătul cărților avem steaua. Crede că vindecarea se va produce, de aia spun pentru unii dintre voi, da, într-adevăr aici. Ambele variante sunt extrem de valabile, aș spune. Atât cea cu răzbunarea, cu plătirea cu aceeași monedă, cât și cu riscul de a cădea în păcat, de a fi un trădător. Veți reuși cumva să vă faceți bine sau să vă redresați, poate fi aici mesajul ăsta tradus și în felul ăsta, da? Hai să vedem îngerii iubirii ce au de spus. Ok, au sărit 2 cărți. Deschideți mintea, spune primul mesaj, și al doilea este despre copii. Ok, iar al treilea mesaj: iubește-te pe tine întâi. La capătul cărților, iubire reală sau adevărată. Dacă sunteți într-o relație și aici tentația este asta despre care vorbeam mai devreme, că probabil ești, nu știu, luat de cap în altă parte și există o persoană interzisă pe care tu ți-o dorești, atenție mare, deschideți mintea la timp, pentru că aici e ca și cum ești persoană căsătorită. Da, eu nu vorbesc nici doar despre bărbați sau doar despre femei, pentru că și bărbații și femeile au posibilitatea să ajungă să înșele sau să trădeze, da? Așa că deschideți-vă mintea că mai aveți și copii. Persoana de lângă voi vă iubește cu adevărat.
și voi sunteți pe punctul de a face o prostie. Când vorbim despre cupluri, dragii mei, se poate citi viceversa. Eu nu pot aici să zic doar că peștii ar putea să facă lucrul ăsta. Poate să fie și invers, să celălalt să se simtă aici luat de cap și să-și dorească pe altcineva. Iar dacă e acest caz, voi, ca partener al celui care e posibil să calce strâmb, să-și dorească să calce strâmb, voi trebuie să vă deschideți mintea și să vă respectați mult mai mult, să vă răsfățați mult mai mult, să fiți mai dezvolți, mai strălucitori, mai ca partenerul tău să se, cum spun, să îi atragi atenția partenerului tău să nu se mai lase luat de cap de altă persoană strălucitoare pe acolo, pe afară. Deschideți-vă cumva viziunea, vine să spun. Dar dacă aveți această tentație de a vă răzbuna, dacă deja ați trecut printr-o trădare și vreți să-i plătiți partenerului cu aceeași monedă, asta nu înseamnă, asta poate să însemne mai mult înjosire față de propria persoană. De aia spun, reconsiderați acest aspect de răzbunare. Învățați să vă iubiți și nu vă coborâți la nivelul ăsta. După aia nu o să vă simțiți bine cu voi înșivă. Aici e un soi de avertisment, să zicem așa. Vindecarea se va produce, trebuie să crezi că vindecarea se va produce, se va rezolva sau, nu știu, într-un fel sau altul, vei reuși sau veți reuși să treceți peste acest hop în cazul în care a existat deja trădarea. Dacă nu s-a întâmplat trădarea, încă aici este avertismentul. Deschideți-vă capul să nu faceți prostia, da? Reconsiderați acest aspect. Pentru cei singuri, în general, din punct de vedere pozitiv, arhetipul peștilor este arhetipul salvatorului. Nu știu dacă este pozitiv neapărat, dar mă refer la faptul că peștii au această tendință de a încerca să îi repare pe alții, să-i salveze pe alții, da? Să se martirizeze ei ca să le fie bine, să-i fie bine celuilalt. Mare atenție, pentru că aici poate apărea în viața voastră o persoană foarte rănită în dragoste, care inclusiv are copii, sau poate dacă nu are copii, poate tu ai copii din altă căsnicie. Tu ai nevoie de o forță interioară extraordinar de mare, adică această iubire de sine. Iubește-te pe tine întâi, spune acest mesaj. Respectându-te pe tine, vei deveni mult mai atractiv. Ai nevoie de această putere de autorespect, nu știu dacă e corect cuvântul românește, să nu cazi în plasa iubirii adevărate. Doar pentru că simți că rezonezi cu acea persoană care a suferit foarte tare, pentru că și tu ai suferit la rândul tău și aici e posibil de fapt să te facă să suferi această persoană decât să te facă să te bucuri sau să fii fericită. Încearcă să fii foarte coerentă cu persoana care va apărea în această perioadă în viața ta
Poate fi o persoană din trecutul tău care, nu știu dacă neapărat este o persoană cu care tu ai avut deja o relație. Pentru unii trebuie poate fi pentru că luna ne vorbește despre trecut. Dar nu neapărat. Poate e o persoană cu care tu ai avut, nu știu, a existat o certă atracție între tine și această persoană, dar nu ați avut nicio legătură în trecut și acum se întoarce. Această persoană a avut experiențele ei în care a suferit, tu ale tale și acum cumva vă reîntâlniți și e ca și cum, wow, de-aia spun sindromul salvatorului, hai că ne salvăm unul pe celălalt, ne vindecăm unul pe celălalt. Nu, aici pare că este un mare avertisment în care vi se spune că nu e pentru tine această persoană, indiferent că tu poate crezi că da. Ar trebui să reconsideri sau cel puțin ar trebui să fii foarte vindecat pe interior ca să poți să nu cazi din nou în plasa celor care vor avea de pierdut. Da. Bucură-te de, nu știu, hai să spunem, deschide-te, de ce nu, către această persoană, dacă vezi că simți atracție sau ceva, dorință, bucură-te de timpul alături de ea, dar reconsideră aspectul ăsta de a încerca să-l vindecați, să o vindecați sau a încerca să vă vindecați unul pe celălalt. Nu, nu e ce trebuie. Aici cineva va avea de suferit și aș spune că vei fi tu. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Dacă această persoană are copii și nu ești tu cel care are copii, mă refer, poate tu ești cel care întotdeauna a refuzat persoane care au copii. Ca și cum asta nu e pentru mine. Dar la un nivel e ciudat, nu cred ca peștii să facă acest lucru, dar na, niciun pește nu e ca celălalt, așadar mai există o variantă, aceasta, care e posibil ca tu să spui asta nu e pentru mine, eu nu vreau copii, nu mi-am dorit niciodată copii, nu vreau să intru într-o relație cu o persoană care are copii și ajung să fac rău celui care, hai să spunem așa, ar putea să fie o persoană. Aici, da, ar putea să vină acest mesaj să ne spună că da, este o persoană care te iubește cu adevărat, este iubire reală, iubirea vieții tale și tu să refuzi această persoană doar pentru că are copii. Deschideți mintea, cam asta pot să spun o altă variantă pentru alții dintre voi. Dacă vă regăsiți, bineînțeles. Copiii nu sunt rivali, dragii mei, în viața noastră de cuplu, decât dacă noi îi privim ca fiind rivali. Avem copacul, stabilitate și creștere, deci aici vedem lucruri foarte pozitive. Monezile care vorbesc despre noroc și bani, poate noroc la bani, a ieșit destul de des în această etalare la alte zodii și avem porumbelul, pace și seninătate. Într-un fel sau altul, ca și cum se spune, stai liniștit sau încearcă să rămâi în pace, să fii senin, să fii coerent, să rămâi pe stabilitate, centrat pe stabilitate, pe creștere, pe stabilitate din toate punctele de vedere, pe seriozitate. Monezile pot însemna seriozitate, compromis, toate lucrurile astea, da? Deci aici există toate șansele de creștere dacă, bineînțeles, aici rămânem pe această energie de încredere, îmi vine să zic, nu știu de ce, sau credință, mai bine zis.
Avem balena care vorbește despre gardiana înțelepciunii. Voi sunteți arhetipul oceanelor, balenele trăiesc în oceane. Voi sunteți arhetipul inconștientului colectiv care vorbește despre strămoși, toate trăirile strămoșilor noștri. Peștii guvernează casa 12, care este ultima casă din astrologie, care vorbește despre finaluri, noi începuturi, despre uterul matern. Deci vorbim despre multe lucruri care ne duc cu gândul că voi sunteți păstrați în interiorul vostru, toți peștii, fiecare pește în parte pe această planetă păstrează în interiorul său o înțelepciune ancestrală pe care nu și-o folosesc. Din păcate. Din păcate. Da. Ori trăiesc alergând după ceea ce nu e pentru ei, sau refuză lucruri și persoane în viața lor doar pentru că, în acest caz, cum am văzut, dacă are copii, nu vreau să cunosc această persoană. Aveți toate șansele să vă restabiliți viața din toate punctele de vedere și să aveți parte de creștere și abundență, de ce nu aici, cu săcuțuța de bani. Dacă vă dați voie, într-un fel sau altul, să fiți senini și liniștiți, în pace. Nu știu ce noi mă au aceste mesaje de îmi ies așa. Apără-ți poziția. Înconjoară-te de iubire și tratează-ți corpul ca palatul care este. La capătul cărților avem potențialul tău este infinit. Apără-ți poziția, poate să ne vorbească despre a ști să te autolimitezi, să-ți pui frâne sau să-ți aperi teritoriul, da? Să știi să pui limite, să-ți cunoști limitele. Înconjoară-te de persoane care te iubesc, dacă ai prieteni, familie cu care te poți sfătui în legătură cu acest lucru care este ori fructul interzis pentru tine, ori nevoia de răzbunare, ori este acea chestie băgată în cap, nu îmi trebuie mie persoane care au copii în viața mea. Vorbește cu persoanele de lângă tine și vezi persoanele care te iubesc, atenție, în care ai încredere, da? Să fie persoane care să te sfătuiască bine. Vezi ce-ți spun aceste persoane. Vezi ce sfaturi primești. Și în ultimul rând, nu uita să te respecti, să-ți respecti corpul, ai grijă de corpul tău. Nu vorbim aici de faptul că aici avem o persoană grăsuță. Nu neapărat că vorbim de faptul că v-ați îngrășat, nu. De corpul tău în general. Da? Ce mănânci, ce bei, câte ori dormi, hainele pe care le pui pe tine, tot ce înseamnă aparența fizică, sănătatea interioară a organelor, tot. Deci aici e vorba despre, ok, cât de mult ai grijă de corpul tău, încearcă să ai grijă dacă nu ai. Tratează-ți corpul ca fiind un
palat, care este, de fapt, da? Corpul nostru, templul nostru, se spune așa, o frază de asta spiritualistă. Potențialul tău este infinit, se referă la faptul că viața ta se poate schimba dacă tu schimbi, într-un fel sau altul, modul în care funcționezi. Pentru că ești, cum am zis la început, între două lumi. Ai nevoie de mare coerență și de a reconsidera aceste două lumi. Nu poți fi fericit și închis, de exemplu, la minte într-o chestie de asta bătut în cuie, nu vreau pe nimeni care să aibă copii. Bă, nu știu, aici se insistă mult pe copii. Sau nu știu ce să zic, acum eu nici nu vreau să dau sfaturi din burtă. Ideea este că poate că ar trebui să reconsiderați și să vă întrebați de ce. Poate unora dintre voi pur și simplu nu vă plac copiii, aia e normal că trebuie respectat acest aspect, dar ce faci dacă apare iubirea vieții tale și uite are un copil sau doi? Ce faci? Dacă tu îți dorești o relație lângă cineva așa pe care tu simți că e iubirea vieții tale, ce faci? Refuzi doar pentru faptul că are copii? Copiii nu vor sta toată viața voastră cu voi. Da. Nu știu ce să zic, dragii mei, cam asta e. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte, foarte, foarte tare. Etalarea voastră mi-a plăcut cel mai mult, probabil. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.